înființarea. A fost o etapă dificilă, pentru că era o anumită concepție, o anumită mentalitate retrogradă cu privire la învățământul universitar particular. Tatăl meu era o persoană foarte dinamică. Muncea foarte mult și drumul acesta, Galați-București, l-a luminat. A văzut diferențele de mentalitate și a avut puterea să întoarcă ceva Galațiului. Mi-amintesc cum petrecea zile, nopți, nu dormea, era foarte, foarte preocupat de ceea ce se numește astăzi Universitatea Danubius. La Galați a început totul. Mi-amintesc freamătul constituirii primului grup de acțiune care a stat la baza fondării universității. Îl însoțeam în București, îl însoțeam până la gară și înapoi, peste tot, oriunde mergeam, în familie, în viața curentă, vorbea despre planul lui de a înființa o universitate. Vedeam oameni care veneau rând pe rând în casa noastră pentru a pune într-un cadru, pe o planșă, toate elementele constituirii, iar eu eram fascinat. 16 ani. Visul meu atunci s-a conturat. Mi-amintesc că veneau în vizită ambasadori, veneau delegații din China, din America. Cu ambasadorul Americii am condus prima mașină cu cutie automată de viteză. Nu știam de ce are doar 2 pedale. Și ambasadorul m-a așezat la volan. Aveam, cred că, 8 ani sau 9. S-a așezat în dreapta mea și a început să-mi explice. Eu puneam întrebări. Da, uite, acolo asta e cutia de viteze, astea sunt pedalele. Chinezi, mulți, veneau. Galațiul este înfrățit cu orașe din China. Tatăl meu a permis și a stimulat această lume pe care eu mi-am creat-o. Era ca un vis. Totul era chiar ca un vis, așa este. Poveste. Sunt un om al poveștilor. Trăiați și o viață de poveste. am creat împreună povestea. Întotdeauna am considerat că pot ajuta tatăl în tot ceea ce face. E poate cea mai mare poveste dintre cele pe care le-am povestit împreună și le-am construit împreună. Universitatea Danubius e mai mult decât o instituție de învățământ. E o stare de spirit. E o construcție care a pornit într-un mod paradoxal dintr-un vis al fondatorului. Ne bucură cu prezența dumnealui într-un chip destul de sprinten și de tineresc. Ne bucurăm că e într-o stare de spirit bună, că și starea fizică îl ajută, se mai vaidă dumnealui, dar îl credem parțial. Adică e mai mult un fel de a se scuza că nu mai are energia să urce scările cu aceeași voioșie cu care o făcea acum 10 ani când l-am cunoscut aici. Am marea bucurie ca să fiu înconjurat de prieteni, de oameni extraordinari. Vă mulțumesc că sunteți prezenți aici
prezența noastră înseamnă pentru mine încă mai mulți ani de viață. Vă mulțumesc foarte mult! Tatăl meu fiind un vizionar, pe lângă acest vis numit Danubius, a știut să-și administreze universitatea. Mi-amintesc primul afiș publicitar, foarte frumos scris, chiar de el, unde erau chemați în comunitate cei care vor să studieze dreptul, finanțe, bănci, asigurări. Erau anii când apăruse băncile, sistemul bancar, societatea permitea și favoriza capitalismul, economia de piață, toate astea trebuiau fundamentate științific. În 1992, așa cum vorbeam, haosul acesta controlat care stă la baza oricărei universități a făcut ca diversitatea să-și arate forța. Veneau studenți de peste tot, mulți, dornici de altceva, altfel. Fiind nu atât de mulți cât avea o universitate de stat, aveam grijă de ei, pentru că puteai să vorbești fiecăruia. Nu erau nici multe programe, studenți erau, dar nu cohorte uriașe. Iar tu, ca administrator, ca profesor, ca funcționar, îți doreai să fie bine, să fie altfel, că era bine și pentru tine. Și din acest schimb energetic au început ideile să apară. Nu spun că nu au fost greutăți, în primul rând mentalitatea. Dacă nu era înțeles modelul universității platoniene sau universității de tip Bologna, atunci mergeam pe tipare și tiparele nu se potriveau. Mai ales că mai există un alt tipar, o a treia generație de universități, pe care nici europenii nu o cunoșteau și încă sunt probleme în percepția europeană asupra universității. Și mai ales românii abia treziți. Este vorba de Universitatea Antreprenorială Americană. Am fost aici preparator, asistent universitar, apoi avocat și în cele din urmă procuror, dar niciun moment nu am uitat că provin din această universitate, că fac parte din visul fondatorului acestei universități. Am o mare recunoștință pentru domnia sa, ceea ce am realizat profesional, evoluția mea profesională și omul care sunt, se datorează universității, dar și domnului rector, domnului profesor Benone Pușcă. A avut o mare încredere în mine și atunci când aveam situații care poate nu țineau neapărat de facultate, poate țineau doar de noi și a fost alături de noi. Deci noi, cei care am absolvit, facem parte din visul dumnealui și mă simt foarte onorată că sunt astăzi aici. E o onoare, domnule președinte, sunteți un exemplu pentru noi cei tineri, că ați avut această viziune. Este un atribut al oamenilor puternici, al personalităților care ne marchează viața. 27 de ani de universitate, sunteți o personalitate a Galațiului și eu personal sunt și emoționat și onorat că sunt contemporan cu dumneavoastră și cred că toți cei prezenți sunt onorați de acest lucru. Sperăm, domnule fondator, să ne ridicăm la ceea ce ați făcut dumneavoastră și într-adevăr să ne vedem. Eu sunt sub imperiul celor 100 de ani, să ne vedem la 100-a aniversare. Sper să fim toți prezenți. La mulți ani! În decembrie 91 am început să întrumesc dosarul și să pornesc la drum, pentru că în prima dată trebuia să asigur dosarul, să-l întrumesc foarte bine,
pentru autorizare de funcționare. Apoi urma acreditarea, al doilea pas. Dar și autorizarea și acreditarea a fost foarte grea. Pentru că erau mentalități retrograde, potrivnici învățământului privat. Era un om care muncea enorm. Eu nu am mai cunoscut altul atât de muncitor și stăruitor în visul lui. Declarația pe care a făcut-o, și cred că o știți, a fost să fie judecător. Ăsta este visul lui. Și tot ce derivă din această autoritate a justiției. Dreptul public a însemnat pentru noi, studenții lui, au însemnat Benone Pușcă, profesorul, autorul, scriitorul, omul